Salutare, prieteni! Bine v-am găsit la aventurile lui Mochi de pe canalul Curios până la os. Într-o zi, micuțul Mochi s-a trezit repede din pat, auzind un glas bine cunoscut. S-a uitat pe fereastră și a văzut pe unchiul Stan aducând ceva în spate. Oare ce mi-aduce? S-a gândit el foarte curios. Unchiul Stan vine dintr-o țară foarte îndepărtată, pe nume Tanzania. Tanzania este o țară situată în estul Africii, cu capitala Dodoma. Ea se învecinează cu Kenya, unde locuiește micuțul Mochi. Tanzania este o țară veselă. Aici muzica și dansul face parte din viața de zi cu zi a cetățenilor. Aici locuiesc peste 3 milioane de animale sălbatice, și anume girafe, leoparzi, elefanți, maimuțe, rinoceri și multe altele. Totodată, aici se găsesc și peste 500 de specii de păsări. Una foarte cunoscută este familia Flamingo. În Tanzania se găsesc mulți palmieri care produc nuci de cocos. Natura ei este de o frumusețe rară. Ei bine, unchiul Stan a adus micuțului Mochi un sac de banane. Mochi a fost atât de bucuros încât a împărțit bananele cu toți prietenii lui. Oare de ce maimuțelor le plac bananele? Haideți să vedem. Mochi mi-a spus că bananele sunt așa de dulci și gustoase încât ar putea să mănânce doar banane, o viață întreagă. Bananele sunt foarte bogate în vitamine. Acestea ajută la creșterea și dezvoltarea organismului nostru. Pe lângă asta, sunt dulci și foarte gustoase, la fel de bune precum o ciocolată. Acum când am aflat câteva curiozități despre banane, haideți să vedem ce mai face prietenul nostru. Mochi locuiește într-un sat micuț din Kenya. Kenya este o țară de pe continentul african. Capitala ei este Nairobi. Aici este casa multor animale. Găsim peste 400 de specii de mamifere și peste 1000 de specii de păsări și o mulțime de plante. Unul dintre cele mai mari vulcane ai lumii se găsește aici, pe muntele numit Kenya. Această țară are ieșire la Oceanul Indian. Este o țară foarte călduroasă. Casa lui Mochi se găsește într-un copac mare și tufos. Mochi este o maimuță foarte curajoasă și curioasă. Îi place să se cațere prin copaci și să exploreze lumea. Într-o zi, Mochi a mers împreună cu fratele său Lolo să ajute la cules de banane pe bunica, maimuța Lia. În drum spre ea, lui Lolo i-a venit o idee, și anume să meargă la scăldat. Mochi nu a stat mult pe gânduri și a acceptat ideea fratelui său. După câteva ore bune de scăldat, au și uitat de bunica Lia. Timpul a trecut și a venit seara. Cei doi au pornit spre casă, dar pe drum și-au amintit că nu au ajutat-o pe bunica la cules de banane. Grăbiți, au alergat spre bunica și au găsit-o în pragul casei, foarte supărată. Ea a început să se oftice și le-a zis: Of, o zi întreagă v-am așteptat. Când a văzut că aceștia nu mai vin, a fost nevoită ca singură să culeagă bananele. Fiind foarte bătrână, îi dureau lăbuțele foarte tare. Auzind-o pe bunica, lor le-a părut foarte rău că nu au mers să o ajute pe dânsa. Ei au promis că de acum încolo vor alege mereu să ajute pe alții, mai presus de orice. Bunica i-a iertat. Copiii, ca să se revanșeze față de ea, în ziua următoare, au cules o grămadă de banane pentru bunica Lia. De acum încolo, când cineva îți cere și ție ajutorul, să-i ajuți cu toată inima, apoi să alergi la joacă. Dacă și ție îți place să explorezi lumea din jurul tău, te rog să apreciezi acest canal, să te abonezi și să distribui și la prietenii tăi. Dacă ești curios de următoarea mare aventură lui Mochi, te așteptăm la următorul episod.